face drept viață de care însuți, Doamne, plinește sufletul adormitului robului Tău, Mihail, poetul, cu tot neamul lui cel adormit. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Miluiește! Încă ne rugăm de Te odihna sufletul adormitului Dumnezeu, Mihail, poetul, cu tot neamul lui cel adormit, și Domnul Dumnezeu, Gheorghe, Carlo Pavlasă, Ioana, Vlasă, Prasteva, Șef Vadim, Vlaie, Gheorghe, Alexandra, Ilie, Maria, Vlaie, Hareta, Matei, Vasile, Matei, Matei. Să așeze sufletul și numele Lui în cartea vieții, în sânul Lui Avram, în latura celor vii, în raiul răscătării, unde toți drepții se odihnesc. Pentru aceasta rugăm ție, Dumnezeu nostru, să nu îngădui ca robul Tău acesta pe care acum îl pomenim, Mihail Poetul, cu neamului adormit să fie de beire mițit și trupul lui să desfacă din care și-a fost alcătuit, dar sufletul lui se așeze în ceata Sfinților Tăi. Așa, Doamne Dumnezeu nostru, să biruiască mila Ta și neasemănată și a Ta iubire de oameni ajunsă. Și dacă tot robul Tău acesta, Mihail, sub blestemul Tatălui Său sau Maicii Sale sau sub blestemul Său, sau pe vreunii împreună, sau mărești la dânsul, sau luare vădrugii în dezlegat, sau în greacului Sanu, dar greu a căzut și în această viață, din nepăsare sau din altă pricină, nu a dobândit iertare. Iată pe acesta, prin noi, Sfinții Slujitorii Tăi, și trupul îl desfac, după care și-a fost alcătuit, dar sufletul lui îl rânduiește în ceata Sfinților Tăi.